Întrebați pe orice șantier de construcții un muncitor care este cel mai important lucru pe acel șantier. Știți ce o să vă răspundă? Toaleta. Iar dacă ești utilizator de rulotă sau autorulotă și ai toaletă în ea, atunci trebuie să vezi acest video. Astăzi o să-ți povestesc despre una dintre cele mai importante, dar și cele mai simple lucrări de mentenanță pe care o facem la o casetă pentru toaletă. Iar dacă vei urmări până la final acest video, o să-ți dau și un pont, un mic secret, pe care multă lume nu îl știe, dar care poate să prelungească viața casetei tale de toaletă foarte mult. După cum știm cu toții, casetele de toaletă sunt vase de depozitare care se închid hermetic. De ce hermetic? Pentru că ceea ce noi depozităm aici nu miroase a flori de câmp, ci miroase a... Cum etanșează aceste casete? Aici avem o clapetă care deschide și închide compartimentul de depozitare. Această clapetă închide pe o garnitură, adică pe această garnitură care este din cauciuc. În timp, datorită uzurii și a diferențelor mari de temperatură, acest cauciuc din componenta garniturii îmbătrânește și se întărește. Ce înseamnă aceasta? În momentul în care eu închid clapeta, aceasta nu mai exercită aceeași presiune pe garnitură și prin spațiul care rămâne între clapetă și garnitură poate să iasă mirosul. Știm cu toții cât este de frustrant să-ți miroase rulota a... Costul unei casete de genul acesta este destul de ridicat. Modelul pe care vi l-am arătat pentru toaleta Tedford C250 costă în jur de 1000 de lei. Dar dacă garnitura casetei nu mai etanșează la fel de bine, asta nu înseamnă că trebuie să schimbi caseta. Pentru că avem o soluție. Garnitura de cauciuc se poate procura ca piesă de schimb pentru toate casetele produse de Tedford, dar și pentru alte mărci. Înlocuirea acestei garnituri este o lucrare de mentenanță foarte simplă pe care poate să o facă oricine. Ai nevoie doar de o șurubeniță în cruce și niște mănuși de cauciuc pentru că știți voi. Astăzi însă vă voi exemplifica pe o casetă nou-nouță, deci fără mănuși. Am improvizat aici o mică masă de operație unde vom rezolva problema. Nu uitați, folosiți întotdeauna mănuși, eu nu voi folosi mănuși pentru că aceasta este o casetă nou-nouță și nu este murdară. Dar la o casetă uzată este foarte important să folosiți mănuși. Pentru a accesa garnitura, trebuie să dau jos acest capac. Acest capac face de fapt toată șmecheria cu închisul hermetic al casetei. El are aici pe lateral o garnitură de etanșare și aici putem să vedem garnitura de etanșare a clapetei. Aceasta este garnitura care trebuie să o schimbăm. Tot aici puteți să vedeți în detaliu cum funcționează mecanismul acesta de deschidere a clapetei. Aici este butonul de care rotesc și practic în momentul în care el ajunge în ultima poziție, auziți că are un click. În momentul în care face clickul acela, acest levier de plastic are o protuberanță care apasă suplimentar pe clapetă. Și în momentul în care o apasă, face contact perfect cu această garnitură. Pentru a înlocui garnitura, trebuie să desfac 1, 2, 3, 4, 5 holșuruburi. Am nevoie de o șurubelniță cu cap Phillips, deci o șurubelniță în cruce. Le desfac, dau jos această bucată de plastic și garnitura pur și simplu o scot. Pun garnitura nouă în locul ei și strâng holșuruburile la loc. Mare atenție însă, să nu le strângeți prea tare, deoarece locașul de plastic în care intră holșurubul este foarte fragil și dacă l-ați rupt, trebuie să schimbați întreg mecanismul și de ce să dați de 4-5 ori mai mulți bani când o garnitură costă vreo 80 de lei. Însă veți observa că acest dispozitiv de etanșare nu prea poți să-l deschizi cu mâna. Cum procedezi? Avem acest capac glisant de protecție a întregului mecanism. Îl scoatem, băgăm în cealaltă parte, împingem ușor și am demontat. Puteți să vedeți cum arată caseta. Ăla este mecanismul magnetic de indicare a nivelului. Înlocuim garnitura cum v-am arătat și îl punem la loc. Aici există un semn ca să știm unde trebuie să poziționăm acest ansamblu al mecanismului de etanșare. Asta este tot.
Caseta noastră este din nou etanșă și am scăpat de mirosurile neplăcute. La începutul videoului ți-am promis că o să-ți dau un pont pentru mentenanța acestor casete. Dar înainte, dacă crezi că informațiile din acest video ți-au fost utile și au adus un plus de valoare, apasă pe butonul de subscribe și pe clopoțel. E foarte important să apeși și pe clopoțel pentru că vei fi notificat de fiecare dată când încarc un nou video pe YouTube. Menționam la început că motivele deteriorării acestei garnituri sunt diferențele de temperatură și uzura. Uzura, bineînțeles, apare de la frecare. Cu siguranță știi că o garnitură de cauciuc este mult mai eficientă în oprirea mirosurilor dacă are o peliculă de apă sau altă substanță pe ea și în felul acesta eficiența crește foarte mult. Pentru aceasta, cei de la Tedford au o soluție. Este un spray siliconic conceput special pentru întreținerea garniturii de la casete și pentru piesele în mișcare de la mecanismul de închidere. În momentul în care folosim acest spray, nu doar că etanșarea este mult mai bună, dar scade foarte mult și uzura. Ce este iarăși foarte important, dacă nu folosim rulota și implicit toaleta din rulotă o perioadă mai lungă de timp, cauciucul garniturii se usucă. Datorită acestui proces de uscare, în timp apar microfisuri și cauciucul își pierde din calități. Când puneți rulota la păstrare, dați-i 2-3 pufuri cu acest spray și vă garantez că nu o să aveți probleme cu caseta pentru mult timp de acum înainte. Pentru mai multe informații despre casetele de toaletă de la rulote, puteți să intrați pe videourile din playlistul alăturat.